În 1945, într-un deșert din Egipt, un eveniment aparent banal avea să zguduie temeliile creștinismului modern. Un țăran egiptean, săpând după îngrășământ natural, descoperă un vas de lut sigilat. În interior, manuscrise vechi de aproape 1700 de ani. Aceste texte nu aveau să fie citite în biserici. Nu aveau să fie predate în școli teologice. Și, pentru mult timp, nu trebuiau să existe. Astăzi le cunoaștem sub numele de sulurile de la Nag Hammadi. Contextul descoperirii: Nag Hammadi este o mică localitate din Egiptul de Sus, nu departe de fluviul Nil. În decembrie 1945, un localnic pe nume Muhammad al-Saman lovește cu târnăcopul un obiect dur. Era un vas de lut, sigilat. Inițial, bărbatul se teme să-l deschidă, crezând că înăuntru se află un spirit, dar curiozitatea învinge. În interior, 13 codexuri din papirus, legate în piele, conținând 52 de texte scrise în limba coptă. Majoritatea erau complet necunoscute lumii moderne. Nu erau copii ale Bibliei. Erau texte interzise. Ce sunt, de fapt, sulurile? Sulurile de la Nag Hammadi sunt o colecție de scrieri gnostice, datate între secolele al II-lea și al IV-lea Datadoaș. Ele provin dintr-o perioadă în care creștinismul nu era încă unificat. Nu exista o singură doctrină. Nu exista un adevăr oficial. Gnosticii credeau că mântuirea vine prin cunoaștere, nu prin supunere. Cunoaștere interioară, cunoaștere ascunsă. Iar această idee era extrem de periculoasă pentru o biserică aflată în formare. Evangheliile interzise printre cele mai șocante texte se numără Evanghelia lui Toma, Evanghelia lui Filip, Evanghelia adevărului, Evanghelia Mariei Magdalena. Acestea nu îl prezintă pe Iisus ca pe un salvator distant, ci ca pe un învățător al conștiinței. În Evanghelia lui Toma, Iisus spune: Împărăția este în lăuntrul vostru și în afara voastră. Nici o cruce, nici o jertfă sângeroasă, doar trezire. În Evanghelia Mariei, Maria Magdalena apare ca discipolul favorit, primind învățături secrete pe care apostolii nu le înțeleg. Petru o contestă, Levi o apără. Conflictul e clar. Cine are autoritatea? Dumnezeu, demiurgul și creația. Textele de la Nag Hammadi introduc un concept șocant. Dumnezeul Vechiului Testament nu este Dumnezeul Suprem. Ele vorbesc despre un demiurg, o entitate inferioară care a creat lumea materială. O lume imperfectă. O lume a iluziei. Dumnezeul adevărat este deasupra tuturor. Iar scânteia divină se află în om. Această idee subminează complet ideea de autoritate religioasă externă. Dacă divinitatea e în tine, de ce ai mai avea nevoie de intermediari? De ce au fost ascunse? În anul 325 de Occișer, la conciliul de la Nicea, creștinismul devine religie oficială. Atunci se decide ce este adevăr și ce este erezie. Textele gnostice sunt condamnate, distruse, arse. Cel mai probabil sulurile de la Nag Hammadi au fost ascunse intenționat de călugări, pentru a nu fi distruse. Un act de rezistență tăcută. Au rămas îngropate aproape 1600 de ani. Impactul modern, descoperirea lor, a schimbat totul. Istoria creștinismului nu mai este liniară. Isus nu mai apare ca o figură unică interpretată corect. Femeile aveau un rol mult mai important. Cunoașterea era mai importantă decât credința oarbă. Pentru unii, aceste texte sunt eretice. Pentru alții, sunt cea mai pură formă de spiritualitate creștină. Final, întrebarea care rămâne. Așadar, ce sunt sulurile de la Nag Hammadi? Texte false, învățături periculoase sau adevăruri ascunse intenționat? Dacă istoria a fost scrisă de cei care au câștigat, ce alte adevăruri zac încă îngropate? Poate că adevărata revelație nu vine din cer, ci din interior,